Vă salut, prieteni! Avem așa niște pompe acum primite de 7 litri, de 5 litri. Mulți clienți le trămătă înapoi că nu funcționează. Acum o să vă explicăm ce lucru interesant au ele. Aici, dacă apăsăm prima dată pe buton, iată, îl apăsăm prima dată, nu se întâmplă nimic, adică nu funcționează nimic. Apăsăm a doua oară și dăm drumul. Se aprinde. Apăsăm a treia oară, ea aprinde a funcționa. E bine, el are un sistem de protecție, adică ca la atingere, când e prima dată ai atins, el se sesizează că s-a atins din greșeală. Dacă apeși a doua oară, deja se pregătește în starea ei de pregătire, iată, acum s-a oprit din nou, apăsăm, nu se întâmplă nimic. Apăsăm a doua oară, este pregătit de funcționare. Apeși a treia oară, funcționează. Dacă acum din nou apăsăm, el din nou funcționează. Dacă îl lăsăm să stinge lumina verde, atunci el iar intră în faza lui de protecție. Și adică când prima dată apeși buton, el se sesizează că aia este din greșeală, o apăsare din greșeală. Iată, acum s-a stâns, apăsăm din nou, nu se întâmplă nimic, apeși a doua oară, s-a aprins.